Reprezentanții Universității Politehnica din Timișoara s-au întâlnit luni 23 iunie cu reprezentanții unei mari companii producătoare de echipamente de telecomunicații din China, pentru a discuta o posibilă colaborare cu aceștia. Ne aflăm în România de 10 ani, având dezvoltat o companie aici. Anul acesta vrem să facem mai multe pentru societate, având sprijin din partea guvernului. Dorim să sprijinim educația cu o concentrare asupra universităților locale, pentru că aici aveți studenți de calitate și resurse umane foarte bune. De asemenea, vom oferi internship-uri studenților în compania noastră. Oferirea de stagii de practică cu burse pentru studenții specialiști în IT este una dintre propunerile producătorului chinez pe care le-a prezentat Universității Politehnica din Timișoara. Mai multe detalii de pe urma discuțiilor cu reprezentanții companiei chineze le-au oferit Marius Oteșteanu și Mircea Popa, prorectori ai Universității Politehnica din Timișoara. Suntem la prima discuție. Oferta lor în acest moment vizează mai ales studenții și absolvenții noștri, dar fiind o companie cu un număr mare de angajați în România, credem că relațiile noastre se pot dezvolta în multiple direcții. Noi sperăm să avem o prezență a lor în Timișoara, într-o formă măcar în universitatea noastră, poate mai mult de atât, ca studenții noștri să fie în contact cu tehnologie de vârf. Dacă relația aceasta evoluează și studenții noștri prezintă un anumit interes pentru dumnealor, de ce să nu sperăm și la un laborator de IT modern în universitatea noastră sau la relațiile propuse deja de internship și burse și altele. Din punctul nostru de vedere, le-am propus să organizăm niște competiții bazate pe tehnologii de ale lor și sprijinite financiar prin echipamente tehnologiile lor. Dacă acest lucru se va face, atunci o să avem o altă bază de discuție. Colaborarea poate să aibă foarte multe direcții. Deocamdată ne punem problema să conectăm studenții de-ai noștri la activități ale ținând seama de ofertele pe care ni le oferă ei.